Salut și bine v-am găsit. Astăzi vă arăt cum se face un arc. Vă trebuie un cuțit, salce și asă de balot. Bun. Prima dată luați salcea și faceți canale. Așa. Bun. Cam așa trebuie să aveți. Așa trebuie să aveți și pe partea asta lantă. Bun. Acum legăm ața. Bun. Stați un pic. Așa. Și aici așa acum trebuie să încordați un pic. Nu neapărat trebuie ca așa tare. Prea și acum legați. Bun. Cam așa și tarcul. E micuț, dar nu-i bai. Bun, acum vă arăt ce trebuie, cu ce să trageți. Bun. Trebuie să aveți o trestie. Nu contează cât de mare sau mică. Bun. Acum vom trage. I-am făcut aici așa ca un... Bun. Acum trag în găleata aia. Dar cârnă-i săgeata. Bun. Bun, și cam atât cu acest episod. Nu uitați să dați un like, să vă abonați, dacă vă place. Stai, mai trag ultima săgeată, o trag în sus, sau încolo o trag. Da, ok, salut!